Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă primesc multe întrebări legate de cultivarea căpșunilor. Mulți grădinari vor să știe ce trebuie să facă ca să obțină recolte bogate de căpșuni cu fructe mari, aromate și dulci. Astăzi vom vorbi despre toate aceste lucruri, vom afla ce avem de făcut și cum să obținem recolte bogate de căpșuni, chiar dacă avem parcele mici alocate cultivării acestor plante. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Așadar, cu ce trebuie să începem? În primul rând, trebuie să începem cu alegerea corectă a soiului. Nu toate soiurile pot produce fructe mari, nu toate soiurile produc fructe dulci și nu toate soiurile produc fructe aromate. De aceea, dacă dumneavoastră doriți fructe mari, dulci și aromate, trebuie să, în primul rând, să alegeți acel soi care prin natura lui este în stare să producă astfel de fructe. Aceasta este prima regulă. Sunt foarte multe soiuri care produc multe fructe, dar aceste fructe sunt de dimensiuni mici sau medii. Și orice ați face dumneavoastră, oricum v-ați îngriji plantele, ele ori nu vor fi în stare să producă fructe mai mari decât este maximul caracteristic acestui soi. Așadar, fiecare soi are caracteristicile lui și putem să facem orice dorim noi, nu vom obține mai mult decât planta este în stare să producă. Așadar, prima dată alegem soiul. Cum putem să ne dăm seama care este acel soi care ne interesează? Mulți producători sau distribuitori de stoloni de căpșuni au pe site-urile lor descrierea soiurilor. Și acolo scrie denumirea soiului și apoi scrie dacă fructele sunt dulci, scrie dulci, foarte dulci sau puțin dulci. Dacă fructele sunt aromate, scrie aromate, puțin aromate. Al doilea lucru important este alegerea corectă a locului acolo unde plantăm căpșunii noștri. Căpșunii se plantează în locuri însorite, pentru că căpșunilor le trebuie foarte multă lumină. Dacă vom planta căpșunii noștri la umbră sau semi-umbră și plantele nu vor avea destulă lumină, atunci producția va suferi din această cauză, fructele vor fi mai puține, mai mici ca dimensiune și poate că nu vor avea gust sau vor fi acre. Depinde de soi și cum reacționează acesta la locuri umbrite. De aceea, cel mai bine alegem un loc însorit și acolo plantăm căpșunii noștri. Următorul lucru care este foarte important este solul. Ce soluri preferă căpșunii? Căpșunii preferă soluri bine drenate, bogate în organică, afânate și acolo unde apa nu se acumulează în zona rădăcinilor. Căpșunii suferă foarte mult din această cauză. Dacă rădăcinile căpșunilor se află în permanență în acele locuri unde este exces de umiditate, atunci acest lucru este foarte periculos pentru că rădăcinile căpșunilor pot putrezi. În general, căpșunii sunt foarte sensibili la putregaiuri. Putregaiul rădăcinilor sau putregaiul fructelor. De aceea trebuie să avem mare grijă și la solul nostru. Solul trebuie să fie foarte bine afânat, bine drenat și de asemenea foarte fertil, pentru că căpșunii noștri urmează să crească într-un loc timp de 4-5 ani. De aceea, din start, solul trebuie pregătit. Cum pregătim solul? În mod normal, solul ar trebui pregătit din toamna anului precedent sau cu un an înainte, dacă, de exemplu, plantăm căpșunii toamnă. În general, căpșunii se pot planta atât toamna, în septembrie-octombrie, cât și primăvară, în martie, aprilie, mai, în funcție de vreme. Sigur că să treacă pericolul de îngheț, pentru că căpșunii, chiar dacă rezistă la ger, totuși plante tinere pot suferi din cauza înghețului. Anul acesta, căpșunii mei au suferit foarte mult din cauza înghețului din aprilie. Toate frunzele care au reușit să apară, toate frunzele noi care au apărut în luna aprilie, au fost pur și simplu înghețate. A trebuit să le tai pe toate, să le elimin și acum au început să crească din nou frunze, dar anul acesta știu că din cauza gerului nu voi avea recoltă bogată, dar sigur că acest lucru nu mă
deranjează deloc, pentru că anul acesta mă voi ocupa de sănătatea plantelor. Încă un lucru, atunci când pregătim parcelă pentru căpșuni, trebuie să avem grijă să nu plantăm căpșunii, în special după acele culturi care fac parte din familia Solanaceae, în special după roșii, ardei, vinete și cartofi. Căpșunii se pot planta după orice alte plante, sigur că dacă am avut și siderate este și mai bine, dar în general evităm să plantăm căpșunii după reprezentanții familiei Solanaceae. Căpșunii cresc foarte bine după ceapă, după usturoi, după mazăre, după bob. Iată, aceste plante sunt neutre, adică ele nu pot afecta sănătatea căpșunilor. Ele nu au aceleași boli și aceiași dăunători ca și căpșunii. Cum pregătim solul? Pregătirea solului este foarte importantă, pentru că dacă solul este pregătit din timp, în mod corect, apoi nu va fi nevoie să ne ocupăm foarte mult de fertilizarea plantelor, pentru că, în general, dacă solul este pregătit corect din start, atunci căpșunii nu vor mai avea nevoie de multe fertilizări, de multe micro și macroelemente pe care ar trebui să tot adăugăm în sol sau pe frunze. De aceea trebuie să fim foarte atenți atunci când pregătim solul pentru plantarea căpșunilor. Ce facem? Cel mai bine este să aplicăm compost foarte bine descompus sau bălegar foarte bine descompus. De regulă se folosește o găleată de 10 litri per metru pătrat. Căpșunii, la fel ca și toate celelalte plante, din păcate se pot îmbolnăvi. Printre cele mai populare boli ale căpșunilor se numără verticilioză, fuzarioză, mana coletului, mana fructelor, putregaiul cenușiu, antracnoză, făinarea căpșunilor, rugină frunzelor căpșunilor, pătarea albă, pătarea roșie și așa mai departe. Sunt foarte multe boli care pot ataca căpșunii noștri. De aceea trebuie să avem grijă ca plantele să nu se îmbolnăvească, pentru că este mult mai ușor să prevenim boala decât să o tratăm. De aceea, odată la 2 săptămâni, începând cu plantarea căpșunilor, udăm plantele la rădăcină cu tricoderma. Sau apoi putem să aplicăm odată la 2 săptămâni, udăm plantele și odată la 2 săptămâni stropim plantele noastre cu tricoderma, adică aplicăm atât radicular cât și foliar. De ce anume tricoderma este perfectă pentru căpșunii noștri? Pentru că toate acele boli pe care le-am enumerat mai devreme pot fi combătute cu ajutorul tricodermei. În al doilea rând, tricoderma ajută planta să aibă o imunitate proprie puternică și ca planta să fie rezistentă la boli. Tricoderma ajută planta să se hrănească în mod corect și de asemenea o ajută să consume apă atunci când este nevoie. Așadar, ca rezultat, plantele vor fi puternice, bine dezvoltate, cu rădăcina foarte bine dezvoltată. Este foarte important acest lucru și de asemenea recoltele vor fi mult mai bogate datorită faptului că planta va fi sănătoasă, bine hrănită și va consuma atâta apă câtă este nevoie. Iată, acesta va fi rezultatul. Deja mulți fermieri care cultivă căpșuni bio folosesc anume tricoderma pentru plantațiile lor de căpșuni. Așadar, tricoderma este perfectă. Cum folosim tricoderma? În primul rând, putem să începem să o folosim atunci când cumpărăm stolonii noștri și îi hidratăm. Știm că înainte să plantăm stolonii, îi ținem jumătate de oră în apă. Facem o soluție pe bază de tricodermă. Eu folosesc tricoderma de la Mycogardian. Iată, aceasta este tricoderma. Eu am mai vorbit despre acest tip de tricoderma, am un video dedicat acestui subiect, cum se folosește această tricodermă, de ce ea este atât de bună. Puteți să găsiți toate aceste detalii acolo, vă las linkul în descriere și apoi în această soluție pe care am pregătit ținem rădăcinile plantelor timp de jumătate de oră. După ce rădăcinile s-au hidratat și s-au colonizat cu această tricodermă, putem să plantăm stolonii noștri. Și apoi, după ce am plantat stolonii, i-am udat cu apă simplă și pe urmă îi udăm cu câte 1 litru, 2 litri per plantă cu soluție de tricoderma. Apoi, pe parcursul sezonului, odată la 2 săptămâni, udăm plantele cu tricoderma sau aplicăm
soluție de tricodermă foliar sau putem să le alternăm. Odată folosim radicular, odată folosim foliar. Și în felul acesta vom obține recolte bogate, recolte curate și aceste fructe pe care le vom obține nu vor fi periculoase pentru copiii noștri, pentru nepoții noștri și pentru noi. Sigur că pentru că tricoderma este o ciupercă vie, așa că în cazul acesta nu există niciun pericol. Fertilizarea căpșunilor. Dacă dumneavoastră ați pregătit solul în mod corect, atunci în primul an nu va fi nevoie să vă fertilizați plantele cu absolut nimic. Apoi, începând cu anul 2, puteți să fertilizați plantele, de exemplu, cu biohumus lichid. Atunci, folosind biohumus, veți ajuta plantele să se hrănească cu acele micro și macroelementele de care ele au nevoie. Eu, de exemplu, folosesc biohumus lichid odată la 2 săptămâni, mai ales în acea perioadă în care 1. Planta începe să formeze frunze noi, adică primăvară de vreme, atunci când deja solul se încălzește și planta începe să crească, și apoi când plantele deja încep să înflorească și să formeze fructe. Imediat după ce se termină perioada de fructificare la acele soiuri care fructifică o singură dată pe sezon, trebuie să continuăm să ne fertilizăm plantele, pentru că în acea perioadă plantele deja se pregătesc pentru sezonul următor. Și contează foarte mult starea rădăcinilor, starea frunzelor, de aceea nu uităm de căpșunii noștri până la sfârșitul sezonului, atunci când deja vine frigul. Pentru că, din păcate, mulți grădinari, după ce recoltează fructele, lasă plantele și nu le mai îngrijesc aproape deloc. Este o mare greșeală, pentru că dacă dorim să obținem fructe multe, mari, dulci și aromate, trebuie să ne îngrijim plantele pe parcursul întregului sezon. De aceea se recomandă, dacă dumneavoastră aveți soiuri care fructifică o dată pe sezon și soiuri remontante, să le plantați pe aceeași parcelă. De ce? Pentru că soiurile remontante, fructificând până la sfârșitul sezonului, vor mai avea atenția dumneavoastră, pentru că le veți mai fertiliza. Și atunci când, de exemplu, fertilizați soiurile dumneavoastră remontante, nu uitați și de acele soiuri care deja au fructificat și deja nu mai au fructe. Așa că este foarte bine dacă le-ați avea pe aceeași parcelă, toate soiurile. Și iarăși revenim la întrebarea dacă putem planta mai multe soiuri pe aceeași parcelă, pentru că mulți grădinari sunt îngrijorați că soiurile se vor încrucișa și atunci, ca rezultat, vom obține niște hibrizi. Într-adevăr, dacă plantăm mai multe soiuri pe aceeași parcelă, albinele și alți polenizatori vor zbura dintr-o floare în altă și sigur că încrucișarea va avea loc, dar această încrucișare va afecta doar semințele din acele fructe pe care le vom recolta. Și dacă din acele semințe dorim să obținem plante noi, atunci într-adevăr vom obține niște hibrizi noi. Dar noi, dacă înmulțim căpșunii noștri prin cale vegetativă, adică prin mustăți, atunci acele plante pe care le vom obține prin cale vegetativă vor repeta toate caracteristicile plantei mamă. Cum se udă căpșunii? Udările sunt foarte importante pentru căpșuni. Trebuie să începem să ne udăm plantele de căpșuni din primăvară, atunci când plantele se trezesc din hibernare, când intră în vegetație și deja observăm că încep să crească frunze noi, atunci când planta se trezește. Atunci plantele se curăță de toate frunzele uscate și începem să le udăm și începem să aplicăm primele tratamente cu tricodermă, pentru că dacă se trezește planta, atunci se trezesc și patogenii. Este foarte important. Apoi este foarte important să udăm plantele noastre atunci când plantele înfloresc, când formează fructe, când fructele cresc. În toată această perioadă plantele trebuie udate foarte bine și în mod regulat. Pentru că dacă este secetă, dacă plantele noastre suferă din cauza secetei, atunci și recolta va suferi din acest motiv. De aceea trebuie să ne udăm plantele foarte bine și în mod regulat. O udare corectă de foarte multe ori poate fi mai importantă decât o fertilizare.
pentru că putem să avem un sol bogat în nutrienți, în micro și macroelemente, dar dacă solul este uscat, planta nu le poate extrage, planta nu le poate consuma. Dacă solul este umed în permanență, dar nu foarte ud, așa cum am mai vorbit, atunci planta va fi în stare să consume acele micro și macroelemente de care ea are nevoie. De aceea, de multe ori, gândiți-vă bine, decât fertilizare și fără udare, mai bine o udare corectă și fără fertilizare. O altă procedură importantă pentru căpșunii noștri este mulcirea căpșunilor. Căpșunii se pot mulci cu fân, paie, iarbă cosită de gazon, rumeguș sau alte materiale organice. Important este ca stratul de căpșuni să fie acoperit cu ceva. Sigur că cel mai bun mulci posibil pentru căpșuni sunt paiele, pentru că știți, cuvântul strawberry înseamnă fruct de paie, adică acel fruct care crește foarte bine pe paie. Așa că mulcim straturile noastre de căpșuni și avem grijă ca stratul de mulț să fie completat la nevoie. De ce ne ajută foarte mult mulciul? În primul rând, fructele nu vor sta pe pământ și nu vor putrezi și nu se vor murdări, pentru că iată, dacă avem căpșunii noștri mulciți, atunci fructele stau pe mulci și ele sunt curate. În al doilea rând, acest strat de mulci va proteja solul de deshidratare, va proteja solul de supraîncălzire și să nu uităm că am mai vorbit într-un video că rădăcinile căpșunilor se opresc din creștere atunci când solul este foarte cald, adică în jur de 28-30 de grade, da? Și ca să evităm această oprire din creștere a rădăcinilor, pentru că interesul nostru este ca rădăcinile plantei să fie cât mai bine dezvoltate, mulcim solul și nu lăsăm ca solul să se încălzească atât de mult încât rădăcinile să nu mai crească. Și, de asemenea, arată foarte bine și protejăm plantele noastre împotriva buruienilor. Așa cum am mai vorbit într-un alt video, printre căpșuni putem planta ceapă, usturoi, putem planta crăițe, putem planta calendula, putem planta muștar alb, dar să nu exagerăm cu muștarul alb, îl plantăm la distanță de 10-15 cm ca acesta să nu concureze cu plantele noastre. Dragi prieteni, acesta a fost episodul de azi. Sper că dumneavoastră veți obține recolte cât mai bogate de căpșuni, sper că fructele vor fi cât mai mari, dulci și aromate. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ca de obicei, vă aștept în comentarii. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!